acum un nou meci de box. Cristian Ferchi cu Gheorghe Johnny Șatran. Avem titlul național SFC la minus 66 de kilograme. Meciul numărul 7 pentru titlul național la box, titlul de campion al României la Box Pro, versiunea SFC, categoria 66 de kilograme. Doamnelor și domnilor, de la clubul Dobre Box din București, antrenor Ilie Boboc și Cristian Robert, are 35 de ani și 1,73 m. Vine în această seară să câștige titlul de campion în colțul roșu, Cristian Ferchi! Cristian Ferchi, născut în 20 septembrie 1980, 1,74 înălțime, pregătit de Cristian Robert și Ilie Boboc. A spus că este pregătit pentru război și el vine cu un staff extrem de numeros. Ce zici, Mihnea? El până acum a venit însoțit cu de cei mai mulți susținători. Albastru, campionul nouă, antitră. mai mult sau mai puțin reușită la noi, dar dă bine. Da, ca imagine dă bine. Dă bine. Ar trebui și celelalte efecte pirotehnice, sincer, au ajutat enorm. Care intră în ringul nostru să-și apere centura în această seară. Vine de la clubul Dinastia Niță din București, antrenor Gianni Pascu. Are 37 de ani și 1,70 m. Fost campion al României la box profesionist. Doamnelor și domnilor, așa cum spuneam, în colțul albastru, nimeni altul decât Gheorghe Johnny Șatran! Unul din veteranii boxului românesc. Deținătorul titlului național, deținătorul centurii SFC, este pregătit de nimeni altul decât fratele lui Pepe, de Johnny Pascu. Heard you got listed. Let's go and take 9 shots. We'll just call it fit. And I know the hickey to the hickey. That river running, keep you running till you empty. Oh, you look so sweet. What you working, guys? Get your physique. Girl, you are a beauty, but I am a beast. Iată centura lui Johnny. Perfect team, she rock her hips and roll her hips and drop it down like it's nothing. She just like an hourglass. See how fast an hour pass. My love when I'm on that ass, but I won't put up, don't let it work it like a pro. Să vedem ce ne va oferi acest duel între cei doi. Reamintim, este meci pentru titlul național la categoria minus 66 de kilograme între Johnny Șatran și Cristian Ferchi. Bătăiesc Johnny, iese bine cu... E prima repriză la amândoi, merge. Și nici nu e categorie foarte mare, cei doi nu au
Nu, Martis nu oferă un meci spectaculos, mai ales că e la categoria lor. Da, loviturile nu sunt atât de puternice cum sunt la categoriile mari, dar sunt extrem de spectaculoase și foarte multe viteze. Iată-l pe Johnny Chatran cum și închide adversarul în ring acolo și iese foarte bine cu loviturile la corp. Cristian Ferchi a reușit să iasă din colț, controlează centrul ringului. Johnny Chatran are suficientă experiență încât să gestioneze foarte bine acest duel. Foarte multe lovituri ale lui Johnny Chatran, dar niciuna nu are darul de a-l deranja măcar pe Cristian Ferchi. Acesta stă foarte bine în blocaj și se închide foarte bine, brațele foarte bine închise. Se aud până aici cum se lovește cei doi, fac cum lovește Johnny Chatran, un plus pentru acesta, pentru combativitate. Cristian Ferchi parcă nu vrea să lupte, stă închis acolo, stă închis și încasează, stă închis bine. Practic și-a făcut o strategie de meci. Încearcă să reziste o repriză, două, după care să atace el la rândul lui. Știi ce se întâmplă? Aceste lovituri, toate acumulate, nu fac altceva decât să te uzeze. Și chiar dacă te blochezi foarte bine, chiar dacă te închizi bine, loviturile date pe brațe îți moaie brațele. Și practic, atunci când vei avea nevoie să lovești, să ripostezi, când vei avea nevoie de forță, nu vei avea cu ce să dai. Și vede pe relori. Exact, loviturile care... Deci a ieșit un pic, a încercat să iasă câteva lovituri. Johnny văd că stă în picioare, stă mai bine la condiția fizică, cel puțin până acum față de Cristian Ferchi. Acesta are nevoie de aer mult. Foarte calculat Johnny Chatran, își gestionează foarte bine loviturile, jaburi de stânga, mult mai calme, eschive și fente din corp ale lui Johnny. Încearcă să-l destabilizeze pe adversarul său, dar Ferchi stă și el foarte bine, se închide și nu intră în jocul lui Chatran. Încearcă să riposteze cu lovitura, apoi se închide brusc. Da, lovituri, foarte multe lovituri la corp ale lui Johnny Chatran, dar niciuna nu a fost până acum de așa manieră încât să îl înmoaie pe Ferchi. Poate toate cumulate îl vor determina pe Ferchi să comite greșeli, să se deschidă în tactica sa de apărare și în tentativa sa de a rezista atacurilor furibunde ale lui Johnny Chatran.
iată, le-a în brațe, intră în clinch, în cors cu el și încearcă Ferchi să câștige timp, să se odihnească și să-i facă față lui Șatran. Da, ce o repriză trasă la Indigo după prima. Da, clar, un plus de combativitate vizibil pentru Johnny Șatran. Totuși eu nu înțeleg strategia aceasta a antrenorilor, că până la urmă antrenorul i-a făcut strategia, nu? Stai să încasezi și poate prinzi o lovitură norocoasă. Până acum asta ne-a arătat Ferchi. Practic asta la bătaie, a intrat în colț, acum și acolo ripostează și el cu o lovitură 2. Da, ca și adversarul în brațe, mai câștigă 2 secunde. Dar e păcat pentru... Nu prea mai e în regulă, am impresia. Da. Se simt loviturile, nu? Da, absolut, și încasezi, deci repet, astea nu fac altceva decât să te uzeze, să te macine și atunci când o să ai mai mare nevoie de energie, nu vei avea puterea și nu vei avea forța necesară să ripostezi. Oricare e scopul? Să stai să iei bătaie și într-una? Ne așteaptă după aceea un meci extrem de spectaculos între Alexandru Wolverine Șerban de la Tai Chi Dojuriu Constanța și Alexandru Bruce Lee Moraro de la Dinamoviști Fight Club. Apoi main eventul serii, duelul dintre Bekan Sadaev din Rusia contra lui Adrian Pețenca din România. Ne pregătim acum pentru debutul celei de-a treia runde. Să vedem ce ne vor oferi de această dată cei doi protagoniști, Cristian Ferchi de la Dobre Box București și Gheorghe Johnny Șatran, dinastia București, dinastia Niță București. Cei doi se confruntă pentru titlul SFC în limitele categoriei minus 66 de kilograme. O ripostă nu foarte bună a lui Ferchi. Cred că în momentul în care te lupți pentru o centură, pentru un titlu, trebuie să lovești, nu? Să stai să încasezi. Iată, nu oferit nimic până acum. Ambii sportivi care au evoluat astăzi de la Dobre Box Club București au avut atitudini oarecum similare. A fost Ionut Săchinoiu care s-a distrat în permanență cu proteza și Cristi Ferchi care a venit să ne arate că ar fi un încasator bun, mă rog, rămâne de văzut. Dacă, doamne, deci practic cu sete lovește Johnny. Da, Johnny își face treaba. Nu mai are aer Cristi Ferchi. Face treaba și exact cum am spus, toate loviturile pe corp încasate de Ferchi se resimt, îți spun cuvântul și practic este înmuiat. Nu ne-ar mira acum dacă am vedea și un knockout. Incredibil. Deci pur și simplu de asta stă în ring ca să încaseze pumni. Da. Repet, nu vii să te bați pentru un titlu și să stai să încasezi. Avem spectacol oferit de unul dintre pugiliști, celălalt însă pare să refuze sau să ne refuze acest lucru.
Da, arbitrul încearcă să-i motiveze, să-i avertizeze, le spune, le atrage atenția, dar Ferchi practic este epuizat, e rupt. Da, dacă nu are ca sprijin pe Johnny Chatran, are corzile ringului, deci își caută imediat ceva Un sereze. refugiu, da, își caută un refugiu pentru că nu mai face Cred că s-ar față. putea așeza și în colț, acolo să stea pe scaun și să încaseze niște pompi până se termină. Și se așează în gardă și zice, doamne, cât mai e? O jumătate de repriză, stau pe scaun și încasez, nu e o problemă. Cred că Uite, renunță. s-a întors cu Renunță, spatele da. la... Da. Nu mai poate. Gata, a renunțat. Doamnelor și domnilor, iată, renunțat, înainte de n-a mai acestui putut. meci, noul campion național al României este și fostul campion al României în colțul albastru, Gheorghe Johnny Chatran! Felicitări lui Johnny, victorie pe deplin meritată, fără dubii. Asociației Municipale Box pentru București, domnul Iancu Nicolae. Nu știu cât e de bun un meci de genul ăsta, cred că probabil te întreb după aceea, dom'le, chiar meritam? Pentru că poate dacă venea altcineva care vrea să se implice, poate nu mai câștigai trofeul, acum depinde. Domnul Iancu Nicolae, vă rugăm să urcați în ring. Încă o dată, doamnelor și domnilor, câștigător, colțul albastru, Victorie meritată. Victorie meritată a lui Johnny Chatran și acesta își apără cu succes centura. Este noul și totodată vechiul campion al categoriei minus 66 de kilograme. Victorie fără dubii. Cristian Ferchi nici acum nu poate sta foarte bine în picioare. A pierdut fără drept de apel în fața lui Johnny Chatran.